Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face cartofi cu brocoli la cuptor, gratinate. Este o rețetă de post, vegană și mai dietetică. O rețetă simplă și delicioasă, care se face foarte simplu, zic eu. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe. Și le voi aminti și acum. Am folosit pentru această rețetă 500 de ml de lapte de soia, în care am adăugat 2 linguri de amidon alimentar de tapioca sau puteți folosi un amidon de porumb. Am adăugat și 2 linguri de fulgi de drojdie inactivă și puțin ulei de măsline presat la rece, aproximativ 3 linguri. Puțină sare și puteți adăuga puțină nucșoară, dacă vă place. Amestecăm foarte bine cu untel și aceasta este compoziția pentru sosul beșamel vegan, pe care o să vi las o rețetă sus în dreapta și jos în descriere. Am o rețetă separată, dar m-am gândit să fac și în acest video ca să nu mai căutați această rețetă. Adăugăm și puțină pudră de turmeric pentru culoare, opțional. Am pus această tigaie antiaderentă sau puteți folosi un vas cu fundul mai gros. Am pus pe foc mediu. Am amestecat în continuu ca să nu se prindă de vas și am fiert aproximativ 10 minute acest sos beșamel vegan. Apoi, bineînțeles, am stins focul și am lăsat deoparte ca să se răcească și m-am ocupat de restul ingredientelor. Am mai folosit pentru această rețetă aproximativ 700 de grame de cartofi. Bineînțeles, cartofii sunt curățați de coajă, spălați și i-am tăiat feliuțe subțiri. Apoi am lăsat acești cartofi deoparte și am folosit și un brocoli de 500 de grame. Bineînțeles, l-am spălat, i-am tăiat cotorul și toate acele bucăți care sunt mai groase. Eu nu o să le arunc, le-am tăiat mărunt și le voi folosi în supe sau în ciorbe. Am pus pe aragaz o oală cu apă, cu 1 litru sau 2 litri de apă, peste care am pus o sită, am adăugat cartofii tăiați felii, brocoli rupt buchețele și am adăugat și o ceapă tăiată solți și l-am lăsat să fiarbă la abur. Vom fierbe, bineînțeles, acoperit. Când cartofii și brocoli au fiert, nu trebuie să fie foarte bine fierte, pentru că se vor sfărâma. Vom adăuga puțină sare deasupra. Le luăm de pe foc și vom folosi un vas din acesta termorezistent sau o tavă din aceea dreptunghiulară, o tavă de aragaz. Eu am folosit un vas de iena din acesta termorezistent. Am pus un strat de cartofi, un strat de felii de cartofi, apoi am pus brocoli și jumătate din sosul beșamel vegan pe care l-am făcut mai înainte. Apoi am adăugat peste încă un strat de cartofi, felii de cartofi. Am adăugat și puțin usturoi. Dacă vă place, adăugați și puțin usturoi. Am adăugat și ceapa fiartă, care a fost fiartă pe abur împreună cu cartofii și brocoli. Deci așa arată. Adăugați și puțin usturoi, 2-3 căței de usturoi, doar dacă vă place. Tăiați foarte mărunți sau zdrobiți. Și la urmă am adăugat și restul de sos beșamel vegan.
pe care l-am întins pe toată suprafața cartofilor. Apoi am introdus acest vas de iena în cuptor. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos la 180 de grade pentru 30 de minute. După 30 de minute am scos acest vas de iena din cuptor și am presărat puțin cașcaval vegetal, 150-200 de grame, depinde cât doriți. Acesta este opțional. Am lăsat 5 minute în cuptor până cașcavalul s-a topit, apoi am scos acest vas de iena din cuptor și am servit acești cartofi cu brocoli gratinați împreună cu ardei capia copți. Pot să vă spun că au fost delicioși. Ce am uitat să amintesc, dacă aveți un vas de iena, puneți grătarul doar în momentul când introduceți tava în cuptor pentru a evita spargerea acesteia. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, o apreciere și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!